niciodată. Rog mirii să îngenuncheze în fața părinților și eu o să zic o rugăciune în numele lor. Bate ceasul, bate tare. Gata sunt eu de plecare, bate ceasul, bate 6. Mă duc mai în altă casă, hai măicuță, dă-mi iertare. Trăind cu tine la oaltă, poate ți-am greșit deodată. Dar nu, măicuță, vina mea, mi-a fost mintea tinerea, că nu-i om să nu greșească peste firea pământească. Vino, maică, mai aproape să te sărut, pentru toate câte ai făcut, pentru că tu m-ai crescut. Te-am trezit din așternut și pieptul ți l-am spătut. Mi-ai dat țâțul dulcitoare, mi-ai cântat de legănare, de tot răul m-ai ferit, de foc, de apă și de frig. Mulțumesc, măicuță dulce, dar de la tine azi mă duce. Că ne-o vezi frunza de far,